Salutare! Astăzi pe pclaptopuri.ro am primit acest Asus VivoBook, un Ryzen 7, care vom vedea ce problemă are. După cum vedeți, are ecranul spart. După cum vedeți și dungile pe ecran, și vom monta alt display. După cum vedeți, avem noul display de la Hedonia, prietenii noștri care ne trimit foarte repede. Ieri am comandat, astăzi am primit coletul. După cum vedeți, foarte multă folie pentru acest display, care ne-a costat 12 milioane, 1200 de lei. După cum vedeți, este nou acest display de la partenerii noștri și prietenii noștri Hedonia.